Am revenit cu cota de 2, cum făceam înainte. Am pus Everton cu West Bromwich Albion peste 2,5 goluri, cotă 1,90. Asta e codul de verificare online. Hai să-l băgăm. 1-0 5 UUR. Tichet câștigător. Iar acum acești 190 de lei o să-i pun pe Dortmund cu Gladbach peste 2,5 goluri și PSV cu MN peste 2,5 goluri. Să vedem și formula de start a lui Dortmund și a lui Gladbach. Haaland, Sancho, Reina, Hazard, Witsel, Meunier, Hummels, Akanji, Burki, Wolf, Stindl, Wendt, Neuhaus, Hoffmann, Kramer, Leiner, Elvedi, Ginter, Bansebaini și Zomer. Da, deci ăsta va fi biletul pentru următoarea cotă de 2, următorul prag de cotă 2. Nu uitați să dați și voi un like, un comentariu, să vă abonați la canal și să share-uiți acest clip pentru a ne strânge cât mai mulți. V-am pupat și câștiguri colosale vă doresc. Pa, pa!